Ok, deci în acest video o să te explic cum desenezi gura. De la structura craniului, proporțiile și de ce este important să știi cum se mișcă maxilarul, până la forma buzelor, mușchii și cum desenezi dinții. Pentru a începe va trebui să învățăm proporțiile feței. Poți reține că atunci când vedem capul din față, gura va fi pe mijlocul dintre nas și bărbie, iar mijlocul ochilor îți arată colțul gurii. Cei drept, acestea sunt niște măsurători generale. Unii oameni poate au gura mai sus sau mai jos de mijloc și fie mai mare sau mai mică. Pe cât de important este să înveți proporțiile, pe atât este să te uiți și la ce e în fața ta. Doar nu fă din asta o scuză să nu înveți proporțiile. Ele tot sunt importante, mai ales dacă vrei să desenezi ceva din mintea ta. Când desenezi gura dintr-o parte, partea apropiată de noi va fi mai mare față de cea opusă. Asta se datorează perspectivei. Iar atunci când desenezi gura din profil, un lucru ce te va ajuta este să-ți imaginezi întreaga față ca pe o adunătură de triunghiuri. Triunghi la gură și la nas, la fel și la buze și bărbie. Triunghiuri sau trepte, pentru că logica asta o poți folosi și la celelalte poziții. Un alt lucru important este să reții că gura este singura parte a feței ce necesită mișcarea oaselor. Atunci când deschidem și închidem gura, mișcarea maxilarului va fi asemănătoare cu a unei uși. O greșeală ar fi să faci maxilarul lung și drept în jos atunci când desenezi gura deschisă. Poate nu pare ceva foarte important, dar se observă. Doar nu vrei să faci fața prea lungă. Forma spațiului în care punem gura poate fi asemănătoare cu un butoi sau un cilindru mai umflat. Chiar dacă atunci când ne uităm din față, gura poate părea dreaptă, când vine vorba de alte poziții, lucrurile se schimbă. De exemplu, aici colțurile gurii apar mai jos decât buza, iar din poziția asta sunt mai sus. Nu uita că gura stă pe față. Iar dacă poți simplifica întreg capul cu o sferă, atunci se înțelege că și gura stă pe un plan rotund. Din profil, buza de sus iese mai în afară în față de cea de jos. De asemenea, dacă ar fi să simplifici, buza de sus ar avea 3 forme, iar cea de jos 2. Asta fiind o metodă pe care poți să le simplifici. O altă metodă ar fi să faci un cerc sus și 2 jos. Cercul de sus fiind puțin tăiat. Când ne uităm la buze dintr-un unghi, formele se suprapun, iar astfel se dă efectul de adâncime. Și nu uita că vedem mai puțin din partea opusă nouă. Știai că sunt peste 40 de mușchi ce se mișcă atunci când zâmbim? Iar când o facem, ne mișcăm colțurile gurii, pe care le mai poți numi și noduri. Și le poți numi așa pentru că acolo se adună mușchii din jurul gurii. Se adună și se suprapun, iar așa se formează nodurile. Nodurile vor lua forma unor boabe de fasole. Dar în practică poți face și niște triunghiuri. Partea roșie cu buzele și partea de deasupra lor se numește orbicularis oris sau mușchiul orbicular. Restul mușchilor trag de orbicular, iar așa se formează expresiile. Partea din mijloc și deasupra buzei de sus se numește filtru sau șant subnazal, pentru că e ca un șant sub nas. Datorită acestei forme de șant, partea cu umbră de pe filtru va fi în partea opusă a umbrei de pe zona generală. Adică dacă lumina bate din stânga, și umbra de pe filtru va fi în stânga. Când desenezi buzele, vei putea observa că ele au anumite striații. Acestea sunt mai accentuate când buzele sunt uscate și mai puțin atunci când buzele sunt umede. Iar în loc de striații poți face strălucirea de pe buze. Când gura e închisă, poziția naturală a dinților este a celor de sus în fața celor de jos. Deschizătura gurii va fi pe mijlocul dinților de sus. Reține că un om adult are 32 de dinți, incisiv, canini, premolari și molari. Ai dinții din față, ăia ca de vampiri, cei de lângă și baserele. Pe mine mă interesează să știu că forma de bază a unui dinte e ca un cub, iar dantura, adică toți dinții adunați, au formă de U. Dinții și gingiile se suprapun. Ei au mărimi diferite, așa că nu încerca să-i faci pe toți fix la fel. Câteva linii sunt destule ca să dai impresia de dinți. Dar acum că am explicat teoria, hai să și desenăm. Prima dată facem un cap, iar apoi am să-ți arăt cum măsori ca să verifici proporțiile. Dacă ai nevoie de mai mult ajutor la partea asta, am făcut deja clipuri ce le poți găsi pe profil. Asta e linia sprâncenelor și marchez cât de mare fac nasul, iar cam la aceeași distanță ar trebui să fie bărbie. Pe mijlocul dintre bărbie și nas va veni gura. Acum fac ochii, iar din mijlocul ochilor am să trasez niște linii în jos ca să văd unde va fi colțul gurii. Iar așa văd cât de mare să fac gura. Gata. Dar cum ar fi dacă vedem capul dintr-o parte? Păi va fi cam la fel. Fac iarăși forma capului, linia pentru sprâncene, marchez cât de mare va fi nasul și până unde vine bărbia, fac ochii, doar că aici ochiul de către noi va fi mai mare, sau mai bine zis mai lat, oarecum. Gura e pe mijlocul dintre nas și bărbie, trasez linii din mijlocul ochilor, iar așa faci gura din poziția asta. Când vedem capul din profil, proporțiile tot la fel vor fi. Doar atât că vom vedea acum doar o parte din cap. Și nu uita că ți-am zis că poți să-ți imaginezi nasul, gura și restul ca pe niște adunături de triunghiuri. Uite, pentru nas am început cu un triunghi. Buzele la fel. Colțul gurii tot pe la mijlocul ochiului va fi. Doar că la fel cum și din cap vedem doar jumătate, la fel și la ochi. Chiar dacă noi știm că e jumătate, linia o vom trasa de pe margine. E puțin ciudat, recunosc. Va trebui să te obișnuiești să gândești în 3D. Poate o să te ajute desenul ăsta. Acum fac capul
ca și cum că noi ne uităm de deasupra lui. Facem poză la creștetul capului, cum ar veni. E capul și o cameră deasupra lui. Poate așa te va ajuta să-ți imaginezi mai bine capul în 3D. Dar bine, de ce trebuie ție să știi cum funcționează capul în 3D, când tu vrei să desenezi gura? N-am să te explic, dar ai fi surprins. Stai, nu am explicat asta înainte. Mă rog, săgețile astea arată unghiul din care ne uităm noi la cap. Și avem 1, 2, 3. Doar că pe filmare am uitat să pun și 3. 3 e ăla din profil. Acum facem iarăși 1, 2 și 3, doar că acum facem buzele de mai aproape. Marchez care e mijlocul gurii și colțurile. După care fac buzele și cam atât. Ăsta ar fi cam cel mai ușor mod prin care poți desena gura. Nivelul de detalii depinde de tine. Cât de bun ești sau cât de mult vrei să te chinui. Acum facem gura mai dintr-o parte. Dacă știm unde este mijlocul și colțurile, deja ne putem da seama care este poziția gurii. Probabil cea mai grea poziție din care poți desena gura este din profil. Aici buza de sus va fi puțin mai în afară față de cea de jos. Iar când alegi unde va fi colțul gurii, va trebui să te gândești la restul proporțiilor feței. În cazul ăsta îți zic sincer că doar am aproximat. Buzele sunt și ieșite puțin în relief, așa că ai grijă la planul dintre buza de sus și nas, dar și la buza de jos cu bărbia. Mi-am amintit până la urmă să scriu 3-ul ăla. Acum îți arăt cum funcționează maxilarul. Ține minte că un cap e format din două părți. Odată e craniul, iar maxilarul e prins de craniu, ca și cum ar fi bătut într-un cui. Maxilarul nu se lungește atunci când deschidem gura, deci nu o va lua direct în jos, ci se va da puțin în spate, iar mișcarea va fi asemănătoare cu a unei uși. Sper că are sens. Mai spuneam și că zona în care punem gura este asemănătoare cu a unui cilindru umflat și că te-ar ajuta să desenezi gura pe cilindre. Astfel vei învăța ideea de volum a gurii. Acum mai desenez încă un cilindru ca să te arăt cum faci gura cu metoda asta. Încă o dată e vorba de volum, adică forma gurii în 3D, pentru că nu este doar un simplu lucru plat făcut pe hârtie, ci există în realitate. Dacă m-ai urmărit până acum, n-ar trebui să fie greu la partea asta. E greu mai mult până ajungi aici. Când începi, o poți face cu câteva triunghiuri. Dar ca să faci gura să pară mai realist, va trebui să te gândești și la volum. Înainte să trec mai departe, vreau să te arăt cum ar arăta cilindrul ăsta umflat dacă deschidem gura. În primul rând e tăiat pe jumătate, iar partea de sus și cea de jos sunt fixate doar într-o parte. Gura deschisă nu e așa de diferită față de gura închisă. Marchez colțul gurii și mijlocul, iar apoi mă gândesc la deschizătura gurii, care nu ar trebui să fie atât de greu când deja știu unde e mijlocul și colțurile. Ce e cel mai greu aici e când faci expresiile. Cum faci o gură să pară tristă sau fericită. Ceva despre care n-am să vorbesc în clipul ăsta pentru că mi-ar lua prea mult. Ok, acum să desenez gura în 3 stiluri. Încep prima dată cu unul mai realist, iar apoi voi trece la ceva mai simplu. Nu o fac invers pentru că aici e vorba de simplificare. Adică care ar fi minimul de detalii pe care ar trebui să-l fac pentru a reprezenta o gură. Nu toate desenele trebuie să fie foarte realiste. Da, e impresionant când poți desena un lucru detaliat din mintea ta, dar la fel este și să faci un lucru complicat să pară simplu. Ce contează de fapt este experiența ta. Uite, o variantă mai simplă. Marchez colțurile gurii pe care le fac ca niște triunghiuri, mijlocul gurii și un pic de umbră de sub buzei de jos. Iar buza de sus o accentuez mai mult pentru că are umbra ce o scoate mai mult în evidență. Vezi, chiar dacă nu am făcut atâtea detalii ca la prima, tot îți dai seama că este o gură. Uite, o variantă și mai simplă. Colțurile gurii, mijlocul gurii și umbra de sub buza de jos. Acum am să fac aceleași guri, doar că deschise. Bine, nu deschise de tot, dar într-o poziție în care se văd dinții. Pentru că da, nu gura este cel mai greu lucru de făcut, ci să faci dinții să nu pară ciudați. Iar ideea de simplificare te va ajuta cel mai mult la partea asta. Practic, dacă nu poți face dinții, nu-i mai faci. Sau te poți doar preface că îi faci. Îți arăt acum despre ce vorbesc. Fac linia ce separă dinții de sus și cei de jos, puțin pe la gingii, și doar câteva linii ca să separ dinții, nu-i separ complet. Acum mai fac și gingiile dinților de jos și am să adaug câteva umbre. Ăsta e următorul exemplu mai simplificat. Deja sunt destul de sigur că te-ai prins cum stă treaba. Fac linia ce separă dinții de sus cu cei de jos și adaug umbre și gingiile. Mai accentuez doar buza de sus. Practic e aceeași gură ca exemplul de deasupra. Când vine vorba de ultimul exemplu, aici ai să vezi că sunt doar câteva linii. Una pentru buza de sus, una pentru cea de jos și doar o linie întreruptă ca să separ dinții de sus de cei de jos. Dacă vrei poți să adaug și un pic de umbră. Ok, acum vom desena o gură realistă. Partea asta nu e altceva decât o combinație a tot ce ți-am arătat până acum. Și o poți vedea ca fiind împărțită în 5 pași. Prima dată proporție mă asigur că sunt corecte, după care forma de bază. Aici fac două cerculete ca să mă ajute când fac buza. Nu uita de șantul subnazal, iar aici fac zona cu umbră din spațiul dintre buză și bărbie. După ce separ mai bine buza de sus de cea de jos, trec la partea în care marchez zona cu umbră generală. Desigur că aici țin cont de direcția din care bate lumina. Fac și două zone în care lumina va străluci mai mult. La desenul ăsta lumina bate din dreapta sus. După ce am marcat zonele principale cu umbră, acum poți trece la partea în care marchez zonele cu umbră mai puternică. N-ar trebui să fie prea greu, doar ia-te după mine. Filmarea e de 20 de ori mai rapidă față de cum am făcut în realitate. Așa că dacă ai nevoie de mai mult timp ca să desenezi, ia-ți cât timp ai nevoie. Poți pune pe pauză sau să reduci viteza clipului din setări.
Videoul ăsta oricum e destul de lung, așa că îți mulțumesc că ai ajuns până aici. Iar dacă tot poți să-mi lași un comentariu despre ce să fac pe viitor. Un like și un subscribe sunt de asemenea de apreciat. Sper că ți-a plăcut și multă baftă!